O fire interzisă din istoria Moldovei care a supraviețuit. Frăția Umbrei din Moldova. Când Papa Clement al V-lea și regele Filip cel Frumos al Franței au orchestrat distrugerea oficială a Ordinului Templier în 1307, majoritatea cavalerilor de rang înalt au fost arestați, torturați sau executați. Totuși se spune că o parte din arhiva secretă, tezaurul mobil și câțiva maestri inițiați ar fi reușit să fugă. Cei mai mulți istorici cred că o ramură a fugit spre Scoția, alții spun că au traversat Mediterana spre Cipru. Dar o legendă păstrată fragmentar în cronicile mănăstirilor moldovenești vorbește despre o rută mai puțin cunoscută, Coridorul Carpaților, folosit de negustori venețieni și genovezi și de aventurieri în căutare de refugiu din Imperiul Otoman. În jurul anului 1400, Alexandru cel Bun, voievodul Moldovei, încerca să stabilizeze un ținut tânăr aflat între Ungaria, Polonia și amenințarea tătarilor. A fost un domn autoritar care a știut să-i țină în frâu pe boierii mereu dornici de schimbări politice. Era un diplomat abil, cunoscut pentru alianțele sale multiple, dar mai puțin se vorbește despre relațiile sale cu oamenii umbrelor. Potrivit unei scrisori pierdute atribuită unui sol polonez, domnul Alexandru s-a întâlnit cu cavalerii cu cruce roșie pe mantie, fugari de sub coroana apusului, cărora le-a oferit cetăți de piatră și codri adânci în care să-și ascundă comoara și meșteșugul. Se spune că acești cavaleri s-au refugiat în ținuturile codrilor Neamțului, unde au început să construiască pivnițe boltite, tuneluri și biserici fortificate, sub pretextul extinderii mănăstirilor. În schimbul ospitalității și protecției, templierii ar fi pus la dispoziția lui Alexandru cel Bun o rețea de emisari, un mic corp de mercenari de elită și, mai important, cunoștințele lor despre finanțe și organizarea administrativă. Unii istorici moderni au observat că, în timpul domniei sale, Moldova a cunoscut o dezvoltare economică surprinzătoare, cu drumuri comerciale securizate, depozite fortificate și un sistem de vamă foarte bine pus la punct, aspecte care se potrivesc perfect cu expertiza templierilor. Cronicarii de curte, evident loiali bisericii ortodoxe, au păstrat tăcerea, dar în pivnițele mănăstirilor titorite de Alexandru încă se găsesc simboluri ciudate, cruci cu brațele egale, stele în 8 colțuri și gravuri cu 2 cavaleri pe același cal, semnele secrete ale templierilor. Unele simboluri heraldice au fost interpretate ca având rădăcini occidentale. Răspunsurile la aceste întrebări nu sunt simple, dar Moldova sub Alexandru cel Bun era un loc ideal pentru astfel de refugiați. În primul rând, Moldova din acea vreme era un regat în ascensiune, dar nu încă suficient de important încât să fie în centrul atenției marilor putere europene. Alexandru cel Bun era cunoscut pentru politica sa de toleranță față de străinii care veneau să se stabilească pe teritoriul Moldovei. Într-un astfel de context, este plauzibil să ne gândim că el ar fi putut primi cu brațele deschise pe acei cavaleri pentru a se adăposti și a-și continua existența în secret, iar în schimbul protecției sale, acești cavaleri ar fi putut oferi domnitorului moldovean cunoștințele lor militare și financiare, contribuind astfel la consolidarea puterii sale în regiune. Legenda spune că la îndemnul acestor cavaleri, Alexandru a început să ridice mănăstiri, care nu erau doar lăcașuri de cult, ci și cetăți de refugiu în caz de invazie. Cetatea Neamțului, mănăstirea Bistrița și mănăstirea Moldovița ar fi fost toate conectate printr-o rețea de tuneluri săpate de meșteri aduși din apus. Se vorbește despre pivnițe secrete unde se ținea nu doar vistieria domnitorului, ci și relicvele aduse de cavalerii fugiți, pergamente cu hărți despre locuri sacre pierdute, sigilii ale ordinului și fragmente din artefacte sfinte. Una dintre cele mai cunoscute mănăstiri care ridică semne de întrebare este cetatea Neamț, un loc fortificat care a jucat un rol esențial în apărarea Moldovei de-a lungul istoriei. Cetatea, cu zidurile sale impunătoare și arhitectura sa aparte, pare să fi fost construită cu o măestrie care depășește tehnicile obișnuite ale epocii. Istoricii locali au sugerat că unii dintre constructorii săi ar fi putut avea legături cu templierii sau cel puțin că au fost inspirați de metodele acestora de fortificare. După moartea lui Alexandru cel Bun în 1432, cronica se rupe. Unii spun că urmașii templierilor s-au contopit cu boierii locali, luând cu ei secretele ordinului.
Alții cred că, văzând cum Moldova era prinsă tot mai mult între imperii lacome, au dispărut din nou spre Polonia, Transilvania sau chiar mai departe spre țara românească, unde Vlad Țepeș ar fi fost interesat de rămășițele rețelei lor. Dar aici începe misterul. Poveștile, indiciile și legende la care circulă în jurul prezenței templierilor pe teritoriul Moldovei sunt suficient de puternice pentru a provoca întrebări și speculații. Tuneluri blocate sub unele mănăstiri, un tezaur niciodată găsit și simboluri gravate în piatră la care localnicii nu s-au mai uitat de mult. Istoricii oficiali resping teoria. Lipsa dovezilor nu face decât să adâncească misterul și să alimenteze fascinația. Un lucru este indubitabil. Moldova medievală, cu mănăstirile sale misterioase, continuă să fie un tărâm plin de secrete, iar Frăția Umbrei așteaptă să fie descoperită. Te alung, Duh necurat, în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh.